Un alt instrument pe care vă-l recomand la această etapă este Google Tag Assistant sau mai bine spus Tag Assistant. Pentru ce el se folosește este ca să depistăm ce coduri sau pixeluri sunt instalate pe website și aparțin la Google. Cum ea poate fi instalată? Dăm un simplu search pe Google și scriem Tag Assistant. Primul rezultat duce spre extensia Google Tag Assistant. Bine, ea la mine este instalată, aici este opțiunea, dacă nu, la voi nu este instalată opțiunea instalați, ea foarte rapid în câteva secunde se instalează și se apare în zona asta. Ce trebuie să faceți la pasul următor? Intrați pe website-ul vostru, intrați pe website ca să verificați dacă la voi pe website sunt instalate codul de Analytics, codul de Google Tag Manager sau codul de remarketing sau alte coduri și dacă sunt instalate corect. Cum funcționează? Deci am deschis website-ul, am pornit extensia, îi dau Enable, o activez și fac un refresh la website-ul meu. În timp ce fac refresh, extensia depistează codurile care sunt instalate, ce este instalat. În cazul meu este Google Analytics și Google Tag Manager. Un alt moment la ce trebuie să trageți atenția este ca ele să fie sau cu verde sau cu albastru în cel mai rău caz. În cazul în care este cu galben sau cu roșu aceste iconițe, atunci înseamnă că ceva este o problemă. Dacă e cu galben este o eroare, dacă e cu roșu atunci în cel mai des cazuri nu a fost instalat corect. Deci foarte atenție și aici. În cazul în care aveți foarte des, noi folosim pentru a depista dacă codurile coincid cu cei ce noi avem acces, dacă pe site nu sunt instalate mai multe coduri de Google Analytics, de exemplu, deoarece când sunt 2-3 Analytics-uri instalate, el adună informația eronat și multe alte momente. Deci trebuie să fie cât mai corect totul pus, instalat, ca să avem informația tot foarte corect. Cam asta ce pot să vă recomand. Nu o să vă folosiți foarte des, o să vă folosiți o dată sau 2 ori, poate acum și mai mult nu o să mai aveți nevoie, dar o spun de ea pentru ca să știți și cum puteți să depistați ce este pe website fără ca să apelați la un developer. Succes!